Salut și bine te-am găsit la un nou unboxing și review de pe acest canal. De această dată vă voi prezenta o nouă cameră de bord pentru mașină. După cum vedeți în acest colet primit de la cei de la 70 mai, vom găsi o cameră de bord și anume 70 mai M300 care se lansează pe data de 7 iulie și totodată vom găsi și partea de senzori pentru parcare care se vinde separat. O să vedem la finalul acestui video cum se instalează acești senzori și pe parcursul acestui video vă voi prezenta atât cum se instalează camera, cât și probe ale camerei, teste adică, dar și aspecte pro și contra care mie mi-au plăcut sau nu mi-au plăcut la cameră. Bun, cam așa arată camera. Vorbim despre o cameră cu un unghi de 140 de grade, detecție la coliziune și o rezoluție puțin mai mare decât 1080, vorbim de 2304 cu 1296. Camera are 3 megapixeli și nu știu dacă pot să spun că se simt, dar consider că își face treaba destul de bine, mai puțin pe partea de noapte. O să vedem în teste când o să vorbim că nu excelează pe partea de noapte, din păcate. Acesta este senzorul pentru partea de parcare, care se leagă la siguranțele mașinii și apoi se conectează la cameră. Bun, hai să vedem cum se prezintă camera în pachet, ce ne oferă cei de la 70 mai. Încă o cutie. În teorie, camera ar trebui să fie o îmbunătățire a camerei vechi pe care am testat-o de la ei. Și chiar dacă acest review este oarecum sponsorizat de aceștia, o să fiu cât se poate de corect cu voi, pentru că așa mi se pare normal. Găsim două stickere adezive sau două folii adezive pe care le vom prinde pe parbriz. Sunt stickere electrostatice. Așa. Din păcate nu am un stativ care să mă ajute astăzi. Găsim cablul care se conectează la cameră de tip USB. Așa. Camera vine disponibilă în 3 culori, pe negru, pe roz și acest gri pe care eu l-am ales să mi-l ofere. Un gri spre albastru, de fapt. Desigur, camera are și aplicație. Vom vedea pe parcursul acestui video cum se realizează conectarea și se alimentează la brichetă. Deci nu are baterie inclusă în cameră. Arată oarecum la fel ca camera precedentă testată de la cei de la 70 mai. Bun. Ce mai avem în cutie? Mai avem adaptorul pentru brichetă, de unde vom trage curent. Și cam asta este. O să trecem la montare, iar apoi la probe și la final vom încheia cu păreri pro și contra. Bun, hai să trecem și la partea de instalat, pentru că aici e, să zic așa, cea mai grea parte și nu neapărat pentru că e dificil, ci pentru că sunt o grămadă de chestii de făcut. Asta e folia antistatică pe care o să folosim pentru a prinde camera pe parbriz. Ok. Să scoatem și camera și la final o să-i dăm jos și folia de aici de pe față. Așa. Să scoatem și adaptorul pentru brichetă. Și o să vorbim și despre partea de minusuri la finalul acestui clip, înainte de partea de teste.
și o să vorbesc și despre partea de parcare totodată, pe care o am și pe ea inclusă. Mi-au furnizat-o băieții de la 70 mai. Așa. Bun. Ideea e simplă, ăsta vine în ăsta. Îți trebuie 3 facultăți. Ăsta îl dăm jos și îl păstrăm, că o să ne trebuiască mai târziu. Și asta o băgăm la brichetă. Dacă ai, depinde cum ai și ce ai. Firul o să-l trag momentan pe aici. La camera pe care o folosesc am tras firul pe undeva pe aici și pe acolo. Iar o să vedem mai târziu ce vreau să vă arăt. Bun, hai să vedem și partea de... Partea asta interesantă pentru parcare. Partea pentru parcare e un pic mai complexă, deoarece și pentru că afară, în perioada asta de când am camera de câteva zile, a tot plouat, nu am prea avut cum să o instalez, pentru că plouă destul de aiurea și efectiv nu am prins o perioadă care să-mi poată permite să instalez chestiile astea. Ce trebuie să fac? O să vă las și un video cum trebuie și ce trebuie. Firul acesta va intra în cameră. Unde e alimentarea la ea? Aici alimentarea. Și firul ăsta va veni aici, da? Ăsta îl vom trage pe partea asta, așa va fi tras, pe aici, pe lângă stâlp. Atenție, la mașinile mai noi, stâlpii aceștia au airbag-uri. La mașina mea fiind mai veche nu avem. Sau mașinile nu neapărat mai noi, dar care sunt dotate. Și de aici avem împământarea, care dacă deschidem partea aici în stânga la siguranțe, vom găsi cablu roșu pe care îl punem pe siguranță, cablu galben pe care îl punem pe altă siguranță și împământarea pe care vom prinde de bucată de metal a mașinii. Și cam așa va fi partea de parking a mașinii. Noi nu o să folosim asta acum pentru că am spus, nu am putut, efectiv plouă și nu am cum să stau să montez pentru că la curent electric nu trebuie apă. Știm și noi asta, adică măcar atât știm și noi. Și dacă aș fi avut o zi cu soare aș fi putut, dar fiind oarecum presat să fac o parte a acestui review în timp util până pe data de 7 acestei luni, oarecum am fost presat să le termin review. Bun, hai să punem folia. Unde să stea camera? Camera ar trebui să stea pe undeva pe aici. Ea oricum se joacă de aici. E cam același suport, dacă nu mă înșel, ca la camera veche, ca la 70 maiul vechi. Eu am făcut oarecum o adaptare să fie cu ventuză la aia veche. Da. Hai să o prindem pe asta și după să-i dăm cheie. Să-i pun și cardul. Să fie un video destul de lung. O să încerc să fentez partea de parking mode cu o baterie externă pe care vă recomand și vouă să folosiți. Dacă, eu știu, mașina e în garanție sau chestii de genul, vă luați o baterie externă și încercați să vedeți dacă puteți fenta oarecum camera să stea în parking mode așa. Adică o să vedem și noi împreună. Bun, camera o să stea ceva de genul. Hai să punem folia. Folia ar trebui să-mi stea pe aici. Și noi ar trebui să punem camera. O să punem folia asta pentru că, na, așa cere, fiind antistatic, antielectric și toate alea. Unde să stea? O să stea aici. Și o să facem un fel de review dublu. Uite așa. Nu e cel mai curat parbriz. Dăm jos și ăsta. Și o să-l punem o idee.
Îi dăm o leacă drumul ca să putem jongra cu el. De la parbriz la parbriz, parbriz. Da, bun. Hai să-i dăm ăsta jos. Nu știu de ce s-au complicat ei așa mult cu protecția asta la lentilă pusă atât de greu. Bun. Bun, nu e cel mai bun. Nu e cel mai bun, dar nici cel mai rău lucru. Am pus cât de cât să fie la nivel cu asta, să facem o comparație. Bun, hai să punem și alimentarea. Și după asta o să trecem la teste. Bun, o să mă opresc, o să downloadez aplicația și revenim. O să trebuiască să facem conexiunea și ca să facem conexiunea prima dată trebuie să-mi dau drumul la brichetă. Bricheta mea e conectată doar dacă am contactul pus. Hai să dăm device. Vorbim despre M300, dashcam M300. Ok, camera noastră ar trebui să pornească. Ok, ia să vedem. A pornit, s-a aprins un LED albastru, nu știu cât de bine se vede. A pornit și asta la altă. Asta nu știu dacă face. Ok. Hai să ne conectăm la Wi-Fi. MIVE. Conectare. Nu MIVE. Shit. Foarte multe. Ok, a pornit și asta. Please connect to your mobile phone to activate it. The SD card is damaged. Please change the SD card to continue recording. Ok. Bun, ne-am conectat. Parola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Conectare, chiar dacă nu avem internet. Dăm connect. Așa. Se încarcă. Please click the confirm button to complete the authorization operation. Hai că trebuie să apăs pe buton. Of. Ele că cam. Please click the confirm button to complete the authorization operation. Bun, am apăsat. Ok. Avem limbă engleză. Dacă vrem să formatăm cardul, trebuie să apăsăm de 3 ori. Dacă vrem... ok. Ok. Deci dacă e pe verde înregistrează, nu e record mod și roșu e eroare. Bun. Dacă am pune chestia asta, am putea să folosim așa. Să ajustăm camera. O să fie interesant pentru că mi se reflectă din ce văd unghiul, junghiul. Punem ceva de genul. Așa, hai să-i facem un begin. Așa. Hai să ne uităm la video quality. Hai să formatez cardul. Ca să formatez cardul, cum am spus, să dau puțin camera asta mea jos și o să apăs de 3 ori. Zice că nu vrea. Ești mai prost?
O să o formatez totuși în curând. Dar hai să ne uităm prima dată la setări. Collision Sensitivity. Ce înseamnă Collision Sensitivity? Cât de tare să se simtă faptul că a intrat cineva în noi. Dacă am luat o groapă sau chestii de genul, dacă am trezit o portieră, chestii de genul, la fel se simte. O să o lăsăm pe low. Parking Surveillance low, dar nu e conectat. Timelapse on, nu avem. Recording duration pe 3 minute. High compression ratio, video resolution 2304x1296 la 60 de Hz. Nu avem Wi-Fi password. Power on Wi-Fi setting, power on sound, sound recording on. Audio recording is on. Așa. Speaker pe large. Auto off. Pe 5 minute. Hai să punem să setăm și data. O ia direct din telefon. Hai să dăm format memory card. The SD card is damaged. Please change the SD card to continue recording. În continuare am o problemă cu cardul. Și cam astea sunt setările pe care le avem. O să revin cu cardul și o să dăm și un test cu mașina.
Bun, hai să trecem la partea pro și contra. Îmi place că e mică și ușoară și că e oarecum ușor de folosit, practic e plug and play, ai băgat-o și filmează. Este accesibilă, cred că o să aibă un preț destul de mic și totodată are și posibilitate de mod parking, dar se vinde separat și asta s-ar putea să coste mai mult. Și controlul se poate face și din aplicație, care e destul de ușor de folosit, după cum ați văzut în video. Nu îmi place că nu are comandă vocală, nu o să putem salva absolut nimic. Versiunea veche avea comandă vocală, măcar puteai să salvezi prin comandă vocală, dacă n-ai un buton de urgență, cum nu are nici această cameră, n-are nici măcar un ecran. Calitatea pe timp de noapte e destul de rea, degeaba ai o cameră de bord dacă nu poți să distingi măcar o mașină, nu mai zic de numere, dacă n-ai numere practic nu ai o cameră de bord. Iar senzorul de coliziune mi se pare foarte prost calibrat, cel puțin pentru România o să ia orice groapă și nu știu dacă e bun. Watermark-ul ăla la fel e foarte mare și nu prea te ajută cu nimic.